Cine
l-a văzut în iesle, afară de păstorii de oi? Și îngerii care i-au trezit spre iesle arătând. Ar trebui să vadă ochii mei chipul minunat regesc, privind în ochii lui să înțeleg, să pricep cum văd ochii lui regești. Lumea văzută prin milă pe care el vrea să o mântuie. Acum ești mare, ești rege. Rege în lumea regilor. Nu un oricare rege, regele regilor. M-au atras ochii lui de prunc. M-au uimit ochii lui de adolescent. M-au luminat, mi-au luminat ochii lui maturi. A dat vedere ochilor mei. O privire spre iesle, la locul cel mai smerit, descoperă ascunsul nașterii, pe care mulți l-au descoperit. Ce taine ascunse are ieslea? Arătând la cifrul ei secret, n-a trecut pe lângă doritori și ei în iesle s-au născut. Privind valoarea de miel, nedespărțindu-se de iesle, tatăl a făcut din el un leu, zdrobind capul șarpelui prin el. M-au uimit ochii lui privindu-i. Mi-au atras ochii lui privirea. M-am vrednicit să lupt, să biruiesc la Iisus privind. Să lupt după lui model. Să lupt privind la el, biruind chiar și pe cruce. Ca un leu învingător. Amin. Fratelui Iov. Vom cânta în continuare cântarea Dătător de apă vie, care a fost cerută. Mulțumim, Doamne, ție!
frate Iuda. Am și eu o mică poezie, câteva versuri despre nașterea Domnului, ca să continu pe struna pe care s-a început de la început. Să mă scuzați. S-a început a se cânta. Deși, așa cum a amintit fratele Nelu, data de 25 decembrie nu este cea corectă, ci este mai degrabă și probabil timpul când Îngerul Gabriel a anunțat nașterea Domnului, ea producându-se cu 9 luni mai târziu. Dar cel mai mare om care a trăit pe planeta noastră, care a făcut atât de mult pentru familia umană, merită să fie sărbătorit și amintit în fiecare zi. Merită să ne amintim nașterea Lui, merită să ne amintim moartea Lui și merită să ne amintim învierea Lui. Amin. În Betleem, colo în oraș, dormeau visând locuitorii, iar lângă turmă, pe imaș, stăteau de pază treji păstori. Și în miez de noapte pe pământ, cântări din cer au răsunat, se înfocase cerul sfânt, păstorii s-au cutremurat. Din slăvi un înger coborâ, fiți vesel, îngerul le-a spus. Plecați și în steau, în staul veți găsi pe craiul stelelor de sus. Păstorii vesel în oraș, spre staul cu pași iuți porniră și un prunc atât de drăgălaș, acolo în paie ei găsiră. Nici leagă în moale și nici pat, doar fân împrășteat pe jos. Pe fân în iesele sta culcat micuțul prunc Iisus Hristos. Pe bolta cerului albastră, cu stelele de farmec pline, de atunci, în amintirea noastră, cu fiecare iarnă. Mulțumim, frate Iuliu. Vom cânta acum cântarea S-a întrupat cuvântul. Acest cuvânt e Dumnezeu, El e viața și lumina, speranța sufletului meu. El a venit lăsându-și slava și a luat un trup ca noi, să avem cu toți lumina vieții, speranța în ziua de S-a întrupat cuvântul, lumina